Sunt Silvia și în următoarele minute voi fi ghidul tău în această meditație care se adresează tuturor celor care sunt la început de drum în această practică și în același timp reprezintă o oportunitate pentru toți cei care își doresc să intre în contact cu sinele lor și să redescopere esența acestei practici. Foarte mulți dintre noi au o idee fixă despre ceea ce înseamnă meditația. Deși practica meditației îți poate dezvolta și adânci înțelegerea cu privire la tine însuți și la lumea înconjurătoare, asta nu înseamnă că o și definește. A medita înseamnă pur și simplu a fi în armonie cu tine însuți, a găsi pacea și liniștea în mijlocul unei lumi haotice. Este o experiență intensă și profund personală și în curând vei ajunge să ai propriile tale preferințe în ceea ce privește această practică. Momentan, dă-ți voie să te eliberezi de toate așteptările cu privire la ceea ce vei experimenta în următoarele câteva minute. Și deschide-ți mintea și sufletul pentru o lume ce conține infinite posibilități. Lumea din interiorul tău. Când ești în tăcere și contemplezi, orice mister ți se poate dezvălui. Vom începe prin a ne relaxa și dacă nu ai găsit încă o poziție confortabilă, naturală, relaxată, am să te rog să o faci. Fie că stai pe un scaun confortabil cu spatele drept și tălpile pe podea, fie că preferi să stai întins sau cu picioarele încrucișate, doar relaxează-te și lasă ochii să se închidă ușor. Simte coapsele și abdomenul în timp ce respiri. Simte gravitația cum îți îmbrățișează corpul și acesta devine greoi. Poți simți cum fiecare fibră din corpul tău se relaxează și eliberează toate tensiunile acumulate. Pe măsură ce vom continua meditația, permite ca totul să fie lipsit de orice efort, ca o extensie naturală a prezenței tale fizice. Acum, acordă-ți permisiunea să încetezi să mai planifici, să pretinzi sau să reacționezi. Doar pentru o
Fii tu cu tine și atât. Inspira adânc. Expiră. Inspira adânc din nou. Și expiră. Pe măsură ce respiri, ai să observi în corpul tău zone pe care le simți tensionate sau cu un oarecare disconfort. La următoarea inspirație, imaginează-ți respirația ca pe o lumină strălucitoare, ca pe o briză răcoroasă. Simte cum se răspândește în tot corpul, atingând acele zone tensionate. Atunci când expiri, simte cum toate tensiunile și disconfortul din acele zone sunt eliberate din corp, odată cu respirația ta, lăsându-te din ce în ce mai relaxat. Respira adânc. Simte cum umerii se înmoaie și se relaxează, apoi colțurile ochilor, maxilarul, abdomenul. Cu ochii închiși, lumea exterioară poate părea diferită. Simțurile tale devin tot mai conștiente și mai prezente. Observă asta și apoi întoarce-te în interiorul tău. Observă-ți ritmul respirației, fără să încerci să-l schimbi sau să-l modifici. În rutina noastră zilnică, suntem tot timpul ocupați și ne petrecem cea mai mare parte a vieții concentrați pe lucrurile din exteriorul nostru. Muncă, termene, părerile și reacțiile celor din jur
ne pot modifica conștiința, nemai lăsând loc acelei păci și liniști interioare. Atenția concentrată asupra respirației este una dintre cele mai simple și mai rapide metode de a te face conștient de momentul prezent. Dacă în timpul acestui proces apar în minte orice fel de gânduri sau griji, fii conștient de prezența lor și lasă-le să plece. Când vei ieși din această meditație, îți vei aminti tot ceea ce ai de făcut. Deci, momentan, nu este nevoie să te agăți sau să dezvolți orice gând ți-ar trece prin minte. Acesta este momentul tău de relaxare. Ești eliberat de toate responsabilitățile vieții cotidiene. Permite ca respirația să fie cea asupra căreia te vei concentra pe măsură ce te vei scufunda și mai adânc în această stare de relaxare profundă, pace interioară și confort. Permite sentimentelor și emoțiilor să ți se dezvăluie și să iasă la suprafață. Fii atent la ceea ce mintea, corpul și spiritul tău doresc să-ți arate. Paradoxal, dacă vei renunța la toate așteptările pe care le ai cu privire la acest proces, vei intra într-o stare și mai profundă de pace și te vei deschide înțelepciunii tale interioare. Inspira adânc. Și expira. Lasă-ți toată ființa să existe aici și acum. Cu fiecare inspirație te lași cuprins de o relaxare profundă. Aceasta este esența meditației. Ia-ți timp pentru a recunoaște tot ceea ce simți în interiorul tău și încă o dată îndreaptă-ți atenția asupra respirației. Ascultă-ți ritmul respirației și pe cel al lumii exterioare. Observă-le cu detașare, lăsând gânduri și senzații să plutească prin tine, așa cum
cum apa curge peste petalele unei flori. Simte acel sentiment de calm cum te învăluie. În următoarele momente, dă-ți voie doar să fii în acest spațiu vast, nemărginit. Ce simți acum? Ce emoții au apărut? Fii conștient și observă cum se simte corpul tău, ușor și revigorat, sau poate calm și nemișcat. Familiarizează-te cu senzațiile din corpul tău, din mintea ta, din spiritul tău, știind că te poți întoarce aici, în acest spațiu, ori de câte ori vei dori. Păstrând aceste senzații în mintea și în corpul tău, începe să miști încet degetele mâinilor și ale picioarelor. Trezește aceste părți ale corpului în timpul acestei călătorii interioare. Când te simți pregătit, poți deschide ochii și zâmbește lumii înconjurătoare. Ai ieșit din această meditație curățat, purificat și gata pentru un nou început în fiecare capitol al vieții tale. Ai făcut primul pas din această călătorie minunată. Dacă ți-a plăcut această meditație, te încurajez să te întorci la ea. Fiecare proces în parte este diferit față de cel precedent și poți constata că înveți o mulțime de lucruri despre tine însuți dacă vei repeta această meditație. Îți mulțumesc pentru prezența și energia ta de astăzi. Sper să ai parte în continuare de o zi sau o seară minunată.